Vă salut, dragi prieteni de la Oradea. Azi facem un video puțin mai altfel în biroul meu și vreau să abordez un subiect care poate să fie foarte interesant pentru mulți dintre voi. Ce trebuie să faci dacă vrei să începi să crești și să concurezi porumbei voiajori sau dacă ești la început de drum în acest frumos hobby? Și mi-am scris aici câteva puncte de care cred personal că ar trebui să ții cont pentru a avea un debut de succes și pentru a te bucura din plin de pasiunea ta. În primul rând, trebuie să ții cont că ai nevoie de timp și cu cât ai o echipă mai mare de porumbei, cu atât este nevoie să le aloci mai mult timp. Cu cât ai o echipă mai mică de porumbei, timpul alocat porumbeilor pe de o parte se reduce și timpul alocat individual fiecărui porumbel se reduce. După care ai nevoie de bani, vrând nevrând. Această pasiune costă, ea costă în funcție de câți bani vrei tu să investești, dar în orice situație ai nevoie de bani pentru a putea să o practici. Când spun bani, nu mă refer la faptul că trebuie să-ți cumperi porumbei extraordinar de scumpi, nici măcar nu recomand asta pentru începători. Nu mă refer la faptul că trebuie să-ți faci ultimul model de crescătorie, cu ultimul model de boxe, cu ultimul model de ceas constatator. Mă refer la costurile generale pe care trebuie să le aloci porumbeilor, plecând de la hrană, o crescătorie simplă, dar bine făcută și utilă porumbeilor, participarea la concursuri care și asta costă, antrenarea porumbeilor și în majoritatea cazurilor achiziția de porumbei, dacă nu cumva ai niște prieteni buni care pot să te ajute cu niște pui sau cu niște ouă pentru a începe mai ușor. Numărul de porumbei pe care îl cultivi. Este foarte, foarte important să înțelegi un lucru foarte simplu. Nu cantitatea dă rezultatele, ci calitatea porumbeilor. În 2021, când am câștigat titlul de World Best Pigeon Marathon, adică un campion mondial al categoriei maraton, am concurat 6 porumbei la categoria maraton și am reușit cu un exemplar de excepție să câștig titlul de World Best Pigeon, adică cel mai bun porumbel din lume la categoria maraton. N-ai nevoie de porumbei foarte mulți. Pentru un începător, pentru un columbofil la început de drum, personal consider că un număr de 30 de porumbei la lotul de zbor, maxim 30 de porumbei la lotul de zbor, sunt ultra suficienți. Știu că pare frumos când vezi coșuri pline, când vezi sosirea acasă a zeci de porumbei și e un spectacol foarte frumos, dar pentru început de drum, eu personal consider că trebuie să fii atent și să înveți și pentru asta n-ai nevoie de echipe uriașe de porumbei. Lângă acești 30 de porumbei de la lotul de zbor, maxim, poate fi și 25, nu e nicio problemă. Mai ai nevoie de aproximativ 40-50 de pui. 50 de pui ar fi un număr ideal din care să începi să selectezi. Un alt lucru foarte important, să-ți alegi categoria pe care vrei să o zbori și să nu încerci să zbori toate categoriile încercând să câștigi peste tot, pentru că vei suferi cele mai mari decepții. Cele mai mari decepții le suferă columbofilii care nu știu ce doresc și nu știu să focuseze pe un lucru, încercând să prindă tot sezonul, ca să zic așa. Așadar, dacă îți setezi foarte bine categoria pe care vrei să o concurezi, îți va fi mult mai ușor, mai ales cu o echipă mică de porumbei. Pentru a-ți alege categoria, lasă la o parte ce vezi pe YouTube, pe Facebook, pe internet, ce zic unii și alții și uită-te în zona ta. Ce se concurează în zona ta cu cel mai mare succes. Pentru că degeaba îți dorești să fii un mega vitezist într-o locație în care oamenii concurează fond și maraton, respectiv invers, îți dorești să joci etape de maraton foarte lungi și poate în zona ta nu se concurează așa ceva sau se concurează cu un număr atât de mic de porumbei încât nu este foarte atractiv. În momentul când ți-ai setat categoria sau categoriile, una, două, pentru că ele până la urmă sunt conectate unele cu altele, categoriile scurte, categoriile lungi, categoriile extreme de maraton,
îți va fi mult mai ușor să știi de ce porumbei ai nevoie și să te duci să îți achiziționezi porumbei, pui sau să ceri, dacă ai deja reproducători, dar să ceri unor crescători cu experiență niște ouă din păsările lor bune. Iar pentru asta îți fac o recomandare. Du-te la vecinii tăi. Cel mai bine este să începi cu porumbei locali din județul tău sau din județele învecinate, pentru că sunt porumbei aclimatizați și selectați pe condițiile tale de relief, pe condițiile de zbor de care vei avea parte inclusiv tu. Iar ca și ultim sfat, selecție, selecție, selecție. Ce înseamnă asta? Reproducem 50 de pui, chemăm la noi un crescător cu experiență și rugăm să ne selecteze porumbei care nu sunt bine conformați, care sunt grei, care sunt dezechilibrați, care au brațul prea lung și așa mai departe. Învățăm în același timp de la el și scăpăm repede de exemplarele care nu sunt conforme. Facem o selecție pe starea de sănătate. Nu dați medicamente puiilor și reproducătorilor pentru a putea să creșteți porumbei puternici și porumbei care să vă ducă mai departe în viitor. Urmează cursele cu puii, unde din nou trebuie să fim atenți și să facem și acolo o selecție. Și atunci, din 50 de pui, la final de sezon, intrăm în iarnă cu 15-20 de pui, care vor completa lotul de maxim 25-30 de porumbei cu care vom concura în anul următor. Acum aici mă refer în momentul când am început deja. Pentru că oricât de bun ai fi, orice valoare ar avea porumbeii tăi, dacă începi cu un lot de 30 de porumbei, este foarte greu să alegi mai mult de 10 porumbei, nici asta nu e foarte simplu, de calitate la finalul unui sezon. Asta înseamnă că trebuie să vii cu 15-20 de pui care îți completează lotul și cu care te duci mai departe. Porumbeii care îți performează, îi aduci în crescătoria de reproducție. Setează-ți ca în fiecare an să aduci un porumbel din lotul de zbor cel mai bun pe care îl ai. Nu contează că e locul 10 pe club, că e campion de club, că e campion județean. Dacă ai șansa unui campion provincial sau național, e cu atât mai meritos. Aduți un porumbel de la zburători în crescătoria de reproducție. În 5-6 ani de zile vei avea deja proprii tăi porumbei în crescătoria de reproducție și îți va fi mai ușor. Eu n-am știut toate aceste lucruri și ani de zile am tot încercat o felul de metode, aceasta fiind singura metodă care este de succes. Nu trebuie să investești sume mari pentru început, trebuie să înveți columbofilia pe porumbei buni și porumbei buni să știi că se găsesc și cu bani puțini sau chiar îi primești cadouri de foarte multe ori, pentru că sunt columbofili animoși care își doresc să ajute începătorii. Cam astea sunt, să zic, chestiunile de bază de care trebuie să ții cont pentru a avea un debut de succes și pentru a învăța ce înseamnă porumbei voiajori, cursele, cum să pregătești porumbei și sunt convins că dacă vei începe așa, în câțiva ani de zile vei fi un crescător de top, unul invidiat în clubul lui, ca să zic așa. Mulțumesc că ai urmărit videoul meu, sper că a fost interesant. Dacă nu ești în situația de a fi un începător sau un pasionat care dorește să apuce de porumbei voiajori, să crească porumbei voiajori pentru curse, trimite unui prieten care știi că e în situația asta și în mod sigur îi va prinde bine. Dacă încă nu te-ai abonat la canalul meu, o poți face foarte simplu, apăsând butonul de abonare, și dacă apeși și pe clopoțelul de lângă, vei fi notificat ori de câte ori noi punem câte o filmare. Multe salutări de la Oradea!